Să nu te umezezi. Prea rigide. Nu s-au lăsat. Nu s-au lăsat și stau cam fixe, știi? Da, da. Și când e... Și o lejeritate să mai faci o perniță. Dăm 35%. Suntem un... Să vorbim de zona aceea. Să dormi aici? Puneți pădușile. Ce? Wow, suntem... Ce sta? Ulu. Telecabină. A. A. Băi, să vezi dușa, n-ai cum să vezi. Ales și tu să vezi picioarele. Modărișa la fire. La fire aia. Ăsta l-am tot. Ce mai rău. Ține-l mă și pe ăsta, Alex. Mamă, cum te urcă brusc. De ce? Parcă cad. Mă văd cum face. Carlico, taci de gura. Ia-ți fie teamă. Că n-am lămâi la mine. Și o iei pe drumul meu. Nu mai vrei să te uiți? Să te ia mețala? Dar s-a făcut o gaură să vedea unde. Nu de ce să fie. Uite-mă timp. Hai poate pe să-mi și. Uite-te mai jos. Da. N-avem? Da. După aceea mergeam pe jos acolo. Ba da, sus e. Da, poate da și ăsta în picioare, e excelent. Care dăși? Ai doi? După aia nu știu. Da, și timp. Nu e aici. Cred că nu mai urc aici, o ia înapoi. Da. Angi, ce? Ți-e frică? Păi mai avem jumătate de oră. Aoleu! Uite, acum se lasă în jos iarăși. Fii atent. Nu se lasă. Ba da, când o să vină la stâlpul celălalt. La stâlpul ăla. Așa o să facă... Mamă, grupa și Păi acum au făcut piramidele. Te întreb cum au făcut ăștia stâlpii. Cu toată tehnica care e. De ce e? E prăpast. Am un șmecherii Da. aici, Faci poze? Filmezi? Wow, cât de tare era, cât de tare aici. Aici pe firma. Păi nu mai rămâne nimic de noi până e destul de... facem praf. Facem praf. Hai, gata, jos, mă doare piciorul. Ia uitați-vă la mine, amândoi. Doar ne interesăm mai aici, nu te mănâncă nimeni. Uite, poți spate lucrurile, că spate lucrurile, îl vezi mereu. Înțeleg? Hai că mai puțin. Mai un pic aici. 2 minute. E clar, că vor prin pădure. Lenuța, ai făcut pipi pe tine? Că vor prin pădure. O văd cum aici până eu. Păi lasă pozele. Să luăm oameni aparatul. Așa a fost și pe lui. Am o stare așa aiure. Ce frumos sunt ăștia pufoși. Ninge. De fapt e chicioreală, da. Dar ăștia pot să o ia la Vale Stâlpii ăștia. Eu am în brațe, întoarce-te și tu și eu am în brațe. Stâlpi în brațe, că așa poate are mai mult. Crede-le. Dacă e murim amândoi. Te-ai liniștit? Îți dau gluga. Dă și mie gluga lui Florin să vomite în ea. E a mea. Ce ani? Ia. Mamă, parcă e din muntea asta aici. N-am ajuns încă. Uite cât a zăpadă. Iute cât... Băi, nu vedem la boră? Auzi ce timp, ia uite ce faze, ia uite ce frumoase. Wow, da, da, da. Hai că aici suntem aproape. Mi-a plăcut la coadă asta. Băi, nici nu vedem față. Ești aproape, aici te duci direct. Vei ca și cum mai sări acolo. Uite, fă-i cu mâna.
Punctul cu tremur. Ulu! S-a lăsat în față. Pe spate. Băi, echilibrat-o. Când cobori cu viteză, auzi. Uite aia! Un singur om. Păi dar la ora asta te urci ca să cobori imediat? La coborâre e mai Mă, ce putea să celul. Știi, mi-ai făcut o febră de la patinar de? Deci nu ți-o rămână în pământ de aici, că mie mi-e frică să mai știu. Ia uite Florin încolo. Ăsta balanș. Te vezi? Cum a căzut? Ce nu mai poate să... Cum nu mai... Ăsta e... Băi, dar e ceață mult ce o să vedem mai avea. E în aer și să stă în aer și nu ce să facă. Poate să strică coșmelia asta. Ia uite, avem scară, coborât cu scară. Lăsam să are primul. Oare cât e jos? Băi, Să tot E fie. puțin. Am învățat și geamul. E foarte puțin. e ceață. Cred că e 30 de grade aici. Și o plecat câte gază fie, da? Minus 24. Sus. Vedem acolo ca unde mă merg. Pe ăsta se blochează după minus 20 de grade, nu? Nu mai merg. Se speria în timp. Tim, ia uite. E cam valid. Cam final. Da. Stânga plideți. Nu pot. Că am văzut, dar eu filmez și dar geamurile astea sunt... Acum mama Nu, e ceață afară. Asta e și în ceață. multe mori. Se pare că intră mai... Nu mai ți-a fi gădă. Nu mai trebuie niciun animal pe aici. Mai unde-i sinistru, că mă enervezi? E chiar frumos. Da. Nu, eu cred că nu vedem același lucru. Dă și Sania, da? Păi da. Că uite aici, șmecher. Soarele! Deci nu o să mai fie ceață. Uite că e soare frumos sus. Da, gata, e și Înțeles, gata, aici a fost. Aici facem Da, uite, nu mai avem cablu, merge fără cablu, nu? Mamă, mi-ai zis de asta că intri în petrol ăsta. Aia bate Netflix. Ia uite ce frumos e aici, uite și tu ce parte soare. Exact, ce cablu, mai mergem pe... Da? Gata, uite am ajuns sus. Mai avem, N-am ajuns. Mai avem ba, mai avem o grămadă. Aoleu, cât tremur. aici, până aici ne-a pus. Aoleu. Opa! Hai că după stâlpul ăsta mai avem vreo 2 și gata. Ia uite zăpadă, uite ce zăpadă. Ia uite câte șmecher să văd încolo norii. Uite repede, Florin.